Timiș este în insolvență, dar și-a permis să-și cumpere o nocturnă de 120.000 de euro. Vorbim de Dudești Vechi, o localitate cu 4.000 de locuitori. Totul vine după ce în vară primarul de acolo a constatat că nu poate plăti datoriile către mai multe firme care au executat lucrări de infrastructură în localitate. La Dudești Vechi sunt peste 50 de kilometri de drum comunal. Dintre aceștia, numai 1 kilometru are asfalt. Pe arena dotată cu nocturnă activează o echipă din Liga a 4-a. Cu toate acestea, primarul a considerat că este necesară achiziționarea instalației de lumini. Până și drumul care duce la micul stadion comunal este unul de pământ, este plin de gropi și de noroi. Nocturna a costat 120.000 de euro. A fost instalată, dar nu complet. Deci nu funcționează. Banii au fost alocați din bugetul pe anul 2014, după ce autoritățile locale din Dudești Vechi și-au achitat arieratele către constructorul care a pietruit mai multe drumuri și a renovat căminul cultural. Localitatea a primit în acest scop 850.000 de lei de la guvern. În prezent, din cei 53 de kilometri de drum comunal, există asfalt pe doar 1 kilometru. Sunt multe alte probleme care trebuie rezolvate înaintea nocturnei. Trotuarele, drumurile, nu avem apă de băut, nu este bună. Cum votează și consilierii, nu? Dacă vor nocturnă, nocturnă. Dacă vor drumul, dar prima dată drumul să se facă și după aia nocturnă. Când plouă, cum e? Gropi, numai gropi. Mai ales acum primăvară, cum se dezgheață, numai gropi. Mă dați seama. Dar aveți nocturnă? Avem nocturnă. Până și primarul comunei recunoaște că nocturna nu era o necesitate, dar pentru că este un fan al fotbalului, a făcut investiția. Dacă era după mine, aș fi preferat vestiarele și tribunele, care erau mult mai necesare decât instalația de nocturnă. Dar atâta timp cât sportul este practicat și îndrăgit de un număr mare de tineri și copii și nu numai, consider că va aduce un plus în tot ce privește activitatea sportivă din localitatea noastră. Nocturna a fost cumpărată în rate pe o perioadă de 5 ani de la o companie din Timișoara.